Cireșele. Broscuța Froggy culegea cireșe. Iam, iam, cireșele sunt așa de gustoase. Cireșele sunt un deliciu pentru burtica mea. A cules cât a cules până a umplut coșul. Era timpul să meargă acasă. Broscuța Froggy a sărit hop, hop pe cărărușa care ducea spre casă. Pe drum a întâlnit-o pe broasca țestoasă, care se plimba. Cireșe, a spus broasca țestoasă, poți să-mi dai de rog și mie una sau două? Îmi pare rău, dar nu pot să-ți dau, am nevoie de toate cireșele. Broasca țestoasă a rămas foarte uimită că Froggy nu a vrut să se împartă cu ea. Dar vină la mine acasă la orele 2, a strigat Froggy și a continuat drumul spre casă. Rața și cu Vidra se jucau de aprinselea. Cireșe, ele sunt așa de bune, sunt chiar mai gustoase decât gândăceii. Poți să-mi dai și mie câteva? A spus Rața. Îmi pare rău, a spus broscuța Froggy. Da, dar tu ai o grămadă de cireșe, a spus Rața. Am nevoie de ele, toate, una ca una, i-a spus broscoiul. Dar veniți acasă la mine, la orele 2. Ajuns acasă, s-a apucat de lucru. Broscoiul era un cofetar de minune. Repejor a pregătit o tartă cu cireșe. Era așa de fericit încât a compus și un cântecel. Ce tartă gustoasă, ce tartă gustoasă pentru burta mea! Nu avea răbdare să se facă orele 2. Ce bine miroase, a spus broscuța țestoasă. E o tartă cu cireșe, a spus Froggy. Intrați, o să servim împreună. Iată de ce aveai nevoie de toate cireșele, a spus Vidra. Tu ai vrut să prepari o tartă cu cireșe? Da, și să o servesc cu voi, împreună. Vidra a luat o felie mare de tartă, broasca țestoasă la fel și Raței i-a revenit o felie mare, mare, mare de tot. Froggy s-a uitat în farfurie. Mie mi-a rămas cea mai mică felie, dar am o mulțime de prieteni. Sfârșit!